Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna martie. Să vedem cum arată acest început de primăvară pentru voi. Cum se anunță luna martie pentru gemeni? Vom face crucea celtică, bineînțeles, vom scoate și câte o carte pentru provocare, alta pentru surpriză și, bineînțeles, concluzia acestei luni, să spunem așa. Hai să vedem. Energia ta în această lună, Regina de Cupe. Ok, Regina de Cupe arată o energie, hai să spunem, blândă, o energie mai calmă, o energie, dacă geamănul este un semn de aer, este foarte mental, poate că n-ai fost agitat mental în ultima perioadă. E bine, aici vedem cum cumva se așează un soi de liniște în tine. Pare că este o energie în care, nu știu dacă te simți foarte confortabil, ideea este că poate e o alegere sau poate că s-au așezat în tine ceva, niște emoții, bine, s-au așezat în tine niște ai înțeles ceva la nivel emoțional, pentru că vorbim despre cupe aici, Regina de Cupe, la nivel emoțional ai înțeles ceva, s-a așezat ceva te-a calmat, ești un pic mai, hai să numim așa, nu știu, împăciuitor, îmi vine să spun. Hai să vedem situația. Avem un doi de monede. Doiul de monede știm că este cartea cântăririi. Aici se vede cu claritate cum această persoană încearcă să-și țină un cert echilibru, pentru că este într-un picior și are acele două monede pe care le evaluează. Ori cântărești o situație, ori încerci să cauți, nu știu, să vezi avantaje, dezavantaje dintr-o anumită situație din viața ta. Cert este că ești pe evaluare, modul de evaluare în luna martie. Hai să vedem ce evaluezi. Eu aș spune că îți evaluezi sentimentele sau ce îți lipsește, pentru că 4 de cupe este cartea celui care nu se simte iubit, nu e ca și cum este cartea mofturosului. Ai lucruri pe care le am, însă nu prea îmi place cum sunt, ce mi se oferă, nici aia nu mă satisface, e un soi așa de, nu știu, poate că într-adevăr nu ar strica să te analizezi sau să te autoanalizezi un pic mai mult. Regina de Cupe ne arată faptul că ceva s-a așezat în tine, însă nu știu dacă s-a așezat cu adevărat, ce poate că Regina de Cupe ne arată energia la care tu tinzi să ajungi, să devii într-un fel sau altul sigur pe ceea ce simți și pe ceea ce îți dorești. Și de-aia vedem că în luna martie pare că ești în această evaluare a, hai să văd ce am, ce mi se oferă din exterior și cam ce este avantajos sau dezavantajos sau neavantajos pentru mine. Și avem un alt 4 de bâte, care înseamnă cartea familiei, a logodnei, a unei relații stabile, a ceva solid, da? Pentru că aici nu neapărat, acum voi luați mesajele și așezați-le, ce știu, poate aici e vorba despre un job. Eu nu o să mai stau să mai zic 2000 de variante, pentru că mesajele sunt care sunt, eu dacă le interpretez din punct de vedere emoțional sau pe relații, pentru că au fost persoane care au zis, nu ne interesează toată ziua numai iubire. Dragă om, ia acele mesaje și du-le acolo pe acea arie care te interesează, dacă rezonează ceva din ceea ce eu zic, chiar dacă eu interpretarea o fac în stil de iubire, tu poți să transformi aceste mesaje și să le duci pe cealaltă arie sau, nu știu, dacă nu ai mesaje, da? Pentru tine. 4 de bâte, cartea stabilității, 4 de bâte este cartea solidului, 4 de bâte este cartea, după cum am zis, a armoniei și a bunăstării. Poate că pentru unii dintre voi luna
martie vrea să vă transmită într-un fel sau altul aceste mesaje, aceste cărți, vor să vă transmită faptul că în luna martie ar trebui să fii mai calm. Calm down, încearcă să fii foarte conectat cu ceea ce deții, îmi vine să spun, sau ceea ce ai din punct de vedere emoțional. Și nu e vorba de apreciază ceea ce ai, ci este vorba despre decide-te cu ceea ce ai să joci în armonie sau să mergi către armonie și către a restabili acea conexiune cu cel de lângă tine. Dacă sunteți singuri, dragii mei, aici este vorba despre ok, cântărește sau evaluează-ți mofturile, că poate nu-ți convine niciun candidat sau candidată de pe piață, habar n-am. Dacă într-adevăr vrei o relație serioasă, pune mâna și evaluează-te și vezi ce, Doamne iartă-mă, zace în tine de nu reușești să te armonizezi cu celălalt, da? Sau vezi, dar aici e talarea ta, eu nu pot să zic celălalt, vezi că evaluează-l pe ăla și vezi de ce e mofturos că nu vrea cu tine. Nu, e despre tine, îmi pare rău, aici vorbim despre zodia Gemenilor, nu pot să spun altceva. În mintea ta, 3 de cupe, 3-ul de cupe este optimism. Din punct de vedere mental, hai să spunem, băi, ești optimist. Ok. E foarte ok. Cavaler de spade și 10 de spade. Tu ai o luptă. Aici e ca și cum, da, ești optimist, ești așa, încerci din punct de vedere mental să-ți menții. Atenție să nu fie o aparență, da? Nu știu de ce simt să transmit acest mesaj. Pentru că tu pari foarte așa, nu zen, că nu e despre zen aici, dar pari dispus la discuții, pari amabil, pari prietenos, da? Dar pare că aici este un soi de, nu știu, ori în mintea ta se duce o mare luptă sau o mare, aici tu lupți, ca și cum optimismul ăsta pe care îl transmiți, pare că se luptă sau duce o luptă cu acel războinic din tine care a suferit, da? Poate nu sună logic, poate că vi se pare că, nu știu, dar eu cred că are sens. O altă variantă ar fi, în mintea altora dintre voi, ar fi că voi păstrați această aparență de împăciuire, da, cum am zis și cu regina asta de cupe, poate să existe varianta asta. Și să-ți dorești să lași să se înțeleagă că îți dorești să lupți pentru ceea ce pentru armonie și pentru stabilitate și așa mai departe, sau pentru relație, dar aici e ca și cum tu știi că lupți în van. Este tot o contradicție mentală, pentru că aici este partea ta rațională, partea ta conștientă, da? Eu aș spune că într-un fel sau altul cărțile astea îți spun, de-aia aici am pornit cu cântăreala. Pune mâna și evaluează foarte bine dacă tu într-adevăr gândește-te, ești mofturos, sunt lucruri care nu-ți convin și atât sau au o explicație de ce nu-ți convin lucrurile alea. Lucrurile sau modul în care cealaltă persoană se comportă sau nu știu, habar n-am, fiecare cu povestea lui aici. Știți cum e, că despre relație interminabilă, sunt interminabile exemplele, pot exista mii de exemple, dar aici vorbim despre, ok, tu evaluează și vezi dacă într-adevăr această stare emoțională pe care o ai este nu am chef de celălalt sau nu mă simt iubit în această relație, iubită, nu mă simt, habar n-am, nu știu cum te simți tu, evaluează. Vezi dacă este
cu adevărat sau e doar un moft sau e doar o scuză. Pentru că de-aia avem aici un soi de aparențe. Doi, dacă tu ai suferit, nu contează sub ce formă ai suferit în această relație, ce sens are să fii nemulțumit întotdeauna când povestea suferinței trebuie să dispară. Ok, am suferit, dar am încercat să rezolvăm amiabil, pentru că aici e despre amiabil, da? Sau mai repede am atacat pentru că, vezi, Doamne, cât rău mi-ai făcut? Sau, mă rog, e reciproc dacă vorbim despre relații, da? Despre cei care aveți relații. Putem să vorbim aici despre alte influențe din exterior. A treia persoană nu neapărat, pentru că aici avem trei energii, nu vorbim neapărat despre aventuri. Treiul de cupe singur, am spus și în cursul de tarot, nu reprezintă o trădare. Poate în această combinație să ne vorbească de o a treia persoană, pentru că 10 de spade este o trădare, adică cineva care mi-a înfipt cuțitul în spate, nu mă așteptam de la persoana asta, da, de la persoana iubită să pună coarne, de exemplu. Dar aici este ok. Cu ce ne ajută vrajba și zâmbetul pe buze sau zâmbetul pe buze? Dacă e de rezolvat o problemă de genul ăsta cu trădarea sau cu a treia energie din exterior, poate să fie jobul. Petreci mai mult sau, mă rog, celălalt petrece mai mult timp la job și când ajunge acasă e obosit mort și nici, ca și cum nici nu mă vede, nici nu exist, nici nu nimic și vai de mine ce căsnicie avem noi, da? Cu zâmbetul pe buze. Aici poate să fie despre asta. Ok, evaluați și vedeți ce probleme aveți cu adevărat, da? Alea reale, da? Alea care nu vă lasă, domne, să aveți această relație armonică, această relație solidă și așa mai departe. Și luptați pentru ele. Luptați să rezolvați acele probleme. În subconștient, magicianul. Vezi tu, în subconștient e ca și cum tu știi că puteți. E ca și cum, bă, eu știu că o să reușim să rezolvăm, da? Avem lumea și avem doi de spade, dar cine refuză aici jocul ăsta? Pentru că aici e ca și cum în subconștientul tău există credința în puterea de a depăși. Puterea de a depăși acest obstacol, puterea de a, nu știu, puterea de a închide capitolul, adică putem chiar și să ajungem să ne despărțim. Adică aici e o convingere. Există convingerea că din tot se iese în această lume. Da, singura, hai să spunem așa, siguranță pe care o avem este că toți murim, în rest totul are rezolvare, da? Așadar, credința există, dar aici cine nu vrea să participe? Pentru că aici vedem o persoană care stă așa înțepenită, cu curul pe o stâncă de asta, pe ceva de piatră și încrucișată, da? Cu brațele încrucișate. Asta înseamnă că refuză, într-un fel sau altul, ori refuză finalul relației, ori refuză să participe în totalitate. Ceva se întâmplă. Nu știu cine este cel care refuză, dar na. În trecut, rege de bâte. Regele de bâte poate să fie imaginea egoistului. Ia uite, da, se confirmă. Wow, și din nou și rege de bâte și a mai sărit o carte 5 de cupe. Dragii mei, eu aș spune că într-un fel sau altul regele de cupe, de bâte, cum a ieșit de 2 ori, poate că vrea să ne spună că în trecut în ultimile luni sau cel puțin, nu știu, cel puțin 3 luni, da?
Atmosfera a fost una, hai să o spunem așa, jalnică, dar nu jalnică pentru că așa a fost, pur și simplu, a fost provocată, îmi vine să spun. Aici avem acest rege de bâte, poate să ne vorbească despre un masculin toxic. Acum, masculinul toxic nu vorbește doar despre bărbați, vorbește despre masculinul din noi, ok? Masculinitatea sau masculinul toxic din fiecare dintre noi este când noi ne credem regii regilor, șeful șefilor și începem să ce? Începem să dăm cu bâta în baltă și începem să facem foarte mult rău, să aducem foarte multă toxicitate în viața noastră, în relațiile noastre, că nu e doar despre relații de iubire. Așa, viața noastră se umple de rahat, ca să-l numim așa pe românește, cum îmi place mie să vorbesc. Se vede multă suferință și foarte multă, nu știu, prezență dominantă aici. Aș spune din cauza acestei masculinități toxice. De foarte multe ori putem să cădem în capcana de a fi masculi toxici amândoi în relație, da? Atenție, pentru că femeia care are o poziție socială, ca să ne înțelegem, adică nu neapărat că e șefă sau că e directoare, cine știe pe unde, sau domne, ești șefă la tine acasă, mă înțelegi, da? Tu ești aia care taie și spânzură, pardon, în casă, tu ești cea care are grijă de casă, de copii, ești singura care face toate lucrurile astea și te așează pe tine pe o poziție de dominare, tu nu ai dreptul să-mi spui mie nu știu ce, pentru că eu sunt aia care mă duc la cumpărături, eu fac mâncare, eu fac curat, eu copii, eu spăl, eu calc, eu de toate, tu, gura, da? Sunt multe femei cu acest masculin toxic care se impun foarte mult în fața partenerului și ajung, domne, să nu le mai intre în grație partenerul ăla de nicio culoare. Poate să le pupe și în curcă, nimic nu le mai satisface, da? Și atunci vorbim despre această masculinitate toxică din femeie care ajunge să ce? Să fie nu toxică, mai mult, să fie dominatoare, să fie crudă, să înceapă să mamă, să nu să bage, să-l castreze pe ăla și să facă ce, nu știu, habar n-am, tot felul de prostii putem să facem noi femeile când suntem pe această poziție de dominanță, da, sau de dominare. Și putem să ne găsim cu celălalt care și el, că ce să vezi, suntem doi într-o relație, da? Ce să vezi, începem să ne aruncăm ca chiorii și să ne aruncăm, cum zic eu, tigăile alea în cap, știi? Ne aruncăm așa, cuțite. La noi, cum se zicea, săgeți, da? Aici avem spade, tot naiba aia e. Și vorbim despre doi masculi, da? Care ce își fac unul celuilalt? Se distrug unul pe celălalt, scot cei mai rău din ei, pardon. Asta pare că e imaginea, acum că a fost doar unul singur toxic sau că au fost amândoi. Voi știți, pentru că aici avem moartea unei relații care pare că nu se acceptă. Dar în momentul în care noi evaluăm, că de-aia zic evaluați și vedeți, v-ați omorât singuri relația sau ați lăsat viața să vă omoare relația, cu toate că eu aici nu văd să fi lăsat viața. Aici a existat această implicare din partea, cel puțin din partea unuia, dacă să nu zic amândorura, poate să fie din partea amândorura, da. Însă mă bagă un pic în ceață acest rege de bâte pentru că a ieșit în dublu. Dacă erau doi regi separați, sau mă rog de alte elemente, mai ziceam. Dar aș spune că, mă rog, unul a fost cel care a castrat și a scos ce a fost mai rău din celălalt. În următoarele 3 luni de zile avem spânzuratul. E ca și cum vi se spune, aveți timp 3 luni la dispoziție să vă observați, să observați situația și relația din toate punctele de vedere, da, pe toate părțile.
ca să ajungeți la ce? La iluminare, la trezire, la o concluzie, la un înțeles. Că până la urmă noi putem din ego să tragem concluzii când suntem în masculinitate toxică sau suntem orgolioși sau egoiști sau ce știu eu, da? Dar aici e vorba despre, vi se spune, ia pune mâna și gândește-te sau gândiți-vă împreună fiecare cu treaba lui, da? Să se gândească la ce a făcut, cu ce a venit în relația asta, ca să fiecare să vină cu ceea ce a înțeles, da? Din comportamentul pe care l-a avut în această relație și să tragă acea concluzie, da? Ia uite. 5 de bâte și as de cupe. E ca și cum vi se cere într-un fel sau altul să vă gândiți profund și să evaluați dacă voi credeți că este sănătos, îmi vine să spun pentru voi, să fiți în competiție. Aici avem competiția în iubire, competiția în relație. Eu te iubesc mai mult sau tu niciodată nu m-ai iubit. Eu fac totul pentru relația asta, tu nu faci nimic. Celălalt normal că intră și el în defensivă, intră în gardă și se apără. Această carte este cartea celui care fiecare o ține pe a lui. Eu o țin pe a mea pentru că tu mă ataci, e o carte de atac. Tu mă ataci că eu nu fac sau că nu știu ce sau că nu-ți dau sau că așa. Și eu bineînțeles că nu-mi rămâne altceva decât să-ți întorc același, nu că nu-mi rămâne, ego-ul mă face să mă protejez și dacă nu știu, pentru că eu nu am evaluat. Dacă nu evaluezi, că aici asta e cheia, da? Aveți timp la dispoziție să evaluați, să vă evaluați fiecare comportamentul în relație. Dacă eu nu mă autoevaluez pe mine și nu văd pe toate părțile implicarea mea și ce a fost în relația asta, de s-a ajuns unde s-a ajuns, normal că ego-ul meu o să o țină pe a lui și o să zică tu niciodată nu faci sau ha, nu știu, habar n-am, că zicem multe. Dar când fac evaluarea îmi dau seama, băi, stai puțin, că eu dacă îl atac pe ăsta la inimioară sau îl atac unde îl doare, nu cred eu că e normal și pentru el, pentru că se simte rănit, nu cred eu că e normal și pentru el să mă atace sau să-mi arunce aceeași pastilă sau aceeași săgeată. Ce-ar fi să ne gândim și să încercăm să schimbăm? Pentru că nu suntem în competiție, în iubire, în relație. Relația nu e o competiție, relația este... Nu trebuie să fie lapte și miere, nu trebuie să lipsească sarea și piperul, o ceartă tâmpită. Na, eu nu zic că nu, însă să nu fie toxică, pentru că aici e multă, se vede, mult rău pe care ni l-am făcut, vrând sau nevrând. Dați-vă voie, dragii mei, să vă uitați fiecare în pătrățica lui ce ați făcut, cu ce ați venit în relația voastră. Pentru că e ca și cum se anunță, dacă vreți, pentru că plecăm cu cântărire și evaluare în această etalare, în luna martie pentru voi. Și peste 3 luni de zile, cumva se spune, sau de acum în 3 luni, evaluați. Pentru că dragostea sau iubirea sau relația nu trebuie să fie o competiție. Cine are mai multă dreptate sau cine are gura mai mare. Nu e despre asta. Pentru că pare că cel ce nu vrea să vadă sau nu vrea să accepte că ne-am omorât relația împreună, am participat, e ca și cum aici relația o să atârne de un fir de ață în care probabil neînțelegerile vor continua, vom continua fiecare să o ținem pe a noastră și va continua să fie tensiune, bineînțeles, ia uite. Va continua să fie cu dureri de cap, cu, nu știu, exagerări, cu făcut din țânțar armăsar. Da, provocarea
Rege de monede, provocarea este fiți oameni serioși. Fii, măi, omule, serios, fii cu picioarele pe pământ, fii realist și spune ceea ce îți dorești, pentru că regele de monede își dorește stabilitate, își dorește confort, își dorește liniște, își dorește pace, își dorește această, da, această structură și armonie, da, bunăstare. Hai să vedem. Na, uite ce a sărit, inimioara frântă. Ce 5 de spade. Dar nu poate fi mai... E foarte coerentă etalarea voastră, foarte coerentă. Ești provocat să, așa cum am spus, să fii coerent cu picioarele pe pământ și realist. Privește ceea ce ai. Pentru că pare că este ceva stabil, adică relația este probabil de lungă durată, habar n-am. Privește care este nevoia asta de luptă, de unde vine nevoia de luptă, de unde vine nevoia de a ne certa. Dragii mei, dacă avem nevoie de adrenalină, ne ducem, nu știu, habar n-am, du-te și aruncă-te cu parașuta, fă ceva. Dar nu distruge, pentru că aici e vorba despre ești provocat să fii realist. Cât de tare, cât de mult rău, Domne, s-a făcut, cât de mult, nu știu cum să zic, cât de multă muncă de lămurire ați dus în numele suferinței. Hai pe bune, fiți realiști acum, evaluați foarte bine toată măgăria asta, pentru că aici mie mi se pare o măgărie. Băi, ne certăm și ne băgăm cuțite noi ca proștii. Hai să vedem realitatea. Dacă relația nu mai este stabilă și dacă a existat atât de multă suferință, trădare, aventuri, habar n-am, privește realitatea. Dacă tu ai de-a face cu o persoană trădătoare care te-a înșelat sau care, ce știu, poate tu ești ăla care l-a înșelat pe celălalt și aici este energia lui care se manifestă, da? Partenerului tău. Dacă ai de-a face sau, mă rog, insist așa că na, până la urmă e etalarea voastră, dacă tu ai de-a face cu o persoană care te-a mințit, te-a trădat, te-a manipulat, da, privește, Doamne, realitatea, ce mai cauți acolo, ce mai stai să evaluezi, ce mai cauți tu să-i mai ceri celuilalt să te iubească, pentru că oricum nu te simți iubit, că tot timpul te-a trădat și tot timpul, da, nu are chef, Domne, omul ăsta, că nu vrea aici, cineva refuză, nu are omul ăsta chef să stea să-ți dea ție iubirea care o vrei tu. Nu mai lupta aici, ca și cum, băi, ia, ai timp, 3 luni de zile ți se dă timp la dispoziție, ia și gândește-te ca să vezi, merită sau nu să mai lupți pentru iubirea asta? Merită sau nu să te jupuiești tu pe dinăuntru? Hai, fii realist, că aici este despre a fi realist, a fi împământat. Nu știu, evaluează-te, puneți întrebări, evaluează relația. Bineînțeles, dacă e o relație în care tu aici ai avut de-a face cu un narcisist sau cu, mă rog, narcisist, se zice foarte ușor cuvântul narcisist în România, cu un, bine, nu doar în România, în general, în ultima perioadă, în ultimii ani, ai avut de-a face cu, sau ai de-a face cu o persoană toxică, care nu se iubește decât pe ea, care, da, care te face foarte mult să suferi, acel mascul toxic. Pentru ce, Doamne, iartă-mă, să mai lupți și să te jupoi tu pe dinăuntru? Du-te, omule, de acolo. Ești provocat să vezi o realitate, ești provocat să ai 3 luni la dispoziție să ieși de acolo, din măgăria asta. Surpriza, 7 de monede. 7 de monede e cartea așteptărilor sau a roadelor, să le numim, da? Dacă e ca și cum vei vedea niște rezultate. Surpriza este că ceva va da roade. Ce va da roade probabil va fi evaluarea asta și, hai să spunem, văzutul realității odată pentru totdeauna. Hai să vedem cu ce vine această surpriză. Cu putere, vine cu forța. Și cu rege de cupe. Da, nu știu dacă vine cu un rege de cupe aici.
Mie vine să spun că vine cu liniște sufletească. Această liniște sufletească sau împăcare cu, da, se așează acele emoții în tine, calmul se așează, cum am zis la început. Poate că este o râvnă de-a ta să ajungi să te calmezi și să vezi cu adevărat ce ai de făcut. Pentru că aici pare că această evaluare va da roade. Îți vei recupera siguranța emoțională, cel puțin. Probabil că vei avea puterea să iei decizii din punct de vedere emoțional și să zici, ok, fac aia sau fac aia alta. Acum fiecare are puterea, bineînțeles că puterea de decizie stă în noi. Da? Concluzia. Regina de monede foarte tare, pentru că aici au ieșit deja 2 regi parteneri. Partenerii realiști, regele și regina de monede, și partenerii sufletești, regele și regina de cupe. Concluzia cu regina de monede este că putem aici să vorbim despre ceva solid. Când vorbim despre monede, vorbim despre pământ. Este clar că trebuie să fie ceva serios. Aici concluzia este una, hai să o numim, pare că e una serioasă și stabilă. Magicianul care se repetă, acea credință pe care am văzut-o aici în subconștientul tău, credință sau încredere, da? Mai repede zis. Ok, nu, aici s-au întors foarte multe cărți, nu le luăm și astea sunt foarte multe, dar hai să vedem. 9 de cupe, 7 de bâte și 10 de cupe. Dragii mei, aici ca și cum eu aș spune pentru unii dintre voi, pentru că aici, atenție, dacă vorbim despre extrema extremelor în care aici ori amândoi ați fost toxici și v-ați distrus unul pe celălalt, dacă priviți realitatea și evaluați și vă auto-observați și bla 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 ce am zis, aici vă recuperați un cert echilibru și veți vedea rezultate pe viitor, veți vedea rezultate hai să le numim solide din punct de vedere emoțional în relația voastră. Dar dacă vorbim despre extrema extremelor în care doar unul dintre cei doi este toxic și practic nu vrea să facă nimic în relație, este cel care nici nu pleacă, dar nici nu se comportă într-un fel sănătos, cel care minte, manipulează, poate și violență, nu pot să spun că nu. Aici este extrema extremelor în care, dragii mei, concluzia pentru voi, cei care vă regăsiți în această extremă, este stabilitatea ta ca persoană. Tu trebuie să ajungi la concluzia că ești o persoană, nu știu, tu definește-te pe tine, nu știu dacă e corect spus în românește. Ce fel de persoană ești tu? Pentru că aici avem o persoană generoasă, asta e mama râniților care tace și se face pentru celălalt mai mult decât ar face pentru ea însăși, da? Și aici e vorba despre, ok, evaluează-te pe tine și vezi că și tu meriți. Nu trebuie doar să faci sacrificii pentru ceilalți, și tu meriți să ți se dea. Deci într-o relație întotdeauna suntem doi și trebuie să învățăm o dată pentru totdeauna că așa cum eu particip și sunt generos în relație, și celălalt trebuie să facă același lucru, pentru că altfel relația nu se construiește și nu este sănătoasă sau nu durează în timp, da? Așadar, pentru voi, concluzia este: trebuie să ajungi într-un fel sau altul, să simți un soi de siguranță în tine, să te, nu știu, să te valorezi un pic mai mult și să îți construiești anumite valori. De ce nu? Să nu mai fii doar pentru celălalt. Ai toate, știm că magicianul vine cu toate elementele pe masă, aici ca și cum se spune, ai toate, nu știu, elementele la dispoziție dacă vrei, ai, da, toate uneltele în această viață la dispoziție ca să îți construiești o nouă relație sau să găsești această relație, mă rog, acea persoană cu care să
îți construiești o relație frumoasă, da? Cum ne dorim cu toții. Însă, tu va trebui să înveți să știi când să pui limite, pentru că dacă se ajunge la o extremă atât de mare încât, domne, lupți singur într-o relație că n-ai cu cine și tot stai acolo, aici trebuie să înveți. Învață să pui limite când trebuie, nu să ajungi la extenuare aici, la jupuirea aia emoțională despre care vorbeam. Mai gândește-te și la tine, mai gândește-te, da? Pentru că de-aia zic, mama răniților aici. Asta nu se gândește prea mult la ea. Trebuie să învețe să se gândească la ea. Pentru voi cam asta este concluzia. Adică, eu nu zic desparte-te, dar aici e vorba despre gândește la tine. Faptul că avem aici aceste perechi de regi, eu aș spune că pentru unii dintre voi poate că surpriza este așteaptă-te că în viața ta va apărea altcineva așa, pe inima ta, cum îți dorești tu. Dar nu aștepta degeaba, aici e vorba și de a-ți recupera puterea, da? Puterea ta, puterea personală. Pentru ceilalți care poate aveți șanse să rezolvați, să remediați situația în momentul în care vă vine mintea la cap, da, cu spânzuratul aici și vă evaluați fiecare implicarea în relație și participarea în relație. Și aici vedem că concluzia este ceva sănătos, este ceva solid, se repune pe picioare probabil relația. Încrederea asta pe care unul dintre voi a avut-o începe să, hai să spunem așa, nu că dă roade singură, că nu dă roade nimic încredere. Noi putem să avem încredere și să fim siguri pe noi, dar dacă nu acționăm... Aici e vorba despre magicianul, am zis că are toate elementele la dispoziție. În momentul în care avem toate elementele la dispoziție, apă, foc, pământ, aer, noi știm foarte bine ce avem de făcut. Aerul înseamnă modul în care eu vorbesc. Eu știu cum să vorbesc ca să-l fac pe celălalt să vadă, băi, dobitocule. Noi vrem sau nu vrem să fim fericiți. Da? Pentru că aici nu e o competiție. Hai să vedem ce dracu facem. Da? Am comunicarea la dispoziție. Îi dau o realitate. Scot monezile pe masă și spun, asta e realitatea relației noastre. Avem o relație de căcat. Ce dracu facem? Tu vrei să ne punem relația pe picioare? Da sau ba? În funcție de ce îți zici atunci, evaluezi. Facem sau nu facem? Da. Ok, trebuie să învățăm să ne vedem lungul nasului fiecare dintre noi, să ne vedem fiecare până unde putem să trecem în pătrățica al celuilalt, să invadăm sufletul și teritoriul și, nu știu, să apăsăm butoane. Hai dracu să ne lăsăm de apăsat butoane și să punem mâna să scoatem pe masă ce nevoie avem, ce nevoi sufletești, ce ne dorim în relația asta fiecare dintre noi. Că asta spun cărțile astea. Da? Îmi cer scuze pentru limbajul pornografic sau, mă rog, nesimțit, că poate pentru unii v-a zgâria mult pe creier, dar cam asta e ideea. Puteți să faceți, da. Cine va face? Ăla care se va trezi la timp și ăla care nu va mai fi în competiție cu celălalt. Ăla care va prelua ștafeta și va zice, hai să vedem ce facem cu tâmpenile astea cu care ne certăm de o grămadă de timp aiurea. Suntem oameni maturi sau nu suntem oameni maturi? Cam asta e ideea. Wow! Luna martie, dragii mei, 2026 oricum e un an cu treabă multă pentru toată lumea. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc. Vă aștept la comentarii. Ne vedem în următorul material. Ciao!